Auzi, îl proptește bine în unghiul ăsta? Da. Auzi că învârtește roata aia acum. Nu, dole, nu încrulare. Trebuie lucrat foarte ușor și să-l tot un pic. Accidentul s-a produs vineri seară în pădurea din localitatea prahoveană Talea. Mai bine de o oră s-au chinuit pompierii să-l scoată pe bărbat de sub vehicul. A fost nevoie însă de un alt tractor care să ridice colosul ce-l ținea captiv. Victima a primit îngrijiri medicale imediat ce a fost descarcerată. Stați acolo! Stați aici! Hai ca să mă dezbrac! Nu, stați acolo! Lăsați că le taie! Stați acolo! Relaxați-vă, stați acolo! N-a fost ușor nici drumul până la spital. Salvatorii au folosit o căruță pentru a-l transporta pe rănit din pădure până la ambulanță. Ușor, nu ne grăbim, da? Hopa! Cine ține de căruța? Asta-i dracu! Du-te la el! Aici! Și acum ușor cu căruța, da? Medicii spun că bărbatul de 40 de ani a avut noroc. Pacientul era stabil, încarcerat sub un tractor, a fost descarcerat, prezintă leziuni prin strivire la nivelul gambelor și este stabil, hemodinamic, a fost tot timpul. Victima a fost transportată la spitalul din Câmpina, unde a rămas sub supraveghere medicală.